Ghici, ghici unde sunt. Sunt în centru grădinii botanice la o expoziție de flori. Ia uitați cât e de drăgălaș. Cât de frumușeli sunt. Hai să mergem să continuăm expoziția. Ia. Foarte frumos. De când așteptam momentul acesta pentru flori. Floricelele mele, deci o expoziție specială închisă. Uitați, și covorul de flori. Vedeți? E frumos. Hai să mai admirăm. Și aici, lângă floricele. Ciao, ciao, ciao.